Salut tuturor, eu sunt Radu și o să ne găsim la un nou unboxing. Se pare că de data asta face unboxing la pachet din Franța. L-a trimis maică mea. Da, puțin. Ok. Și acum hai să-l deschid. Am aici cuțitul care are vârful strâmb. Uitați. Vârful strâmb, stați. Se focalizează. Mă rog. Sper să nu fie ceva să tai eu acolo din greșeală. Pentru că nu mi-a șertat asta niciodată. Ok. Da, mă rog, puteam să... Mă rog, contează. Ok, văd deja un ghiozdan. Acolo. Las puțin. Gata. Mamă, dar titai cutia, frate, nu mă așteptam să fie atât de mare. Mamă. Oh, văd deja dulciuri, asta e bine. Asta este LeBron Brown. Nu mai știu cum se cheamă asta în română, dar știu ce e. Puțin tortite. Asta e. Rogoși. Știam că au la cutie acolo. Napes ciocolat cu ciocolată. Aici ciocolată albă. Interesant. Și aici biscuiți. Da. Aici un ghiozdan. Stai că și... Opa. Și ghiozdanul are ceva în el. Mamă, da. Hai că ăsta e fain rău. Îmi place mai mult ca ăla vechi. Cred că are mai multe. Da, uite, ăla vechi n-avea firmă ca ăsta. Ok, nu știu, cred că cutia asta o să o păstrez pentru că zic că ei îi place să stea în cutii. Mie deloc. Da. Ca să vă faceți eu o idee cam cât de mare a fost cutia asta. Ok. Hai acum să trecem la ce e în ghiozdan. Sper să nu fie cărți. Mă iert pe mama dacă sunt cărți aici. Mamă! Să vezi ce o să vină copiii pe mine mâine la școală dacă iau ceva dulce aici. De aici, la școală. Bomboane. Quality Street. De ce scrie în engleză? Eu știam că francezii nu prea sunt cu engleza, adică le știu engleza, dar nu vorbesc decât când trebuie. Când au nevoie neapărat. Eu așa știam. Ok, deci crepes dentele în rob ciocolat, nu era bar, n-am să citesc. Ok, biscuiți, cred, cu ciocolată, da, un fel de biscuiți cu ciocolată, quadro pocket. Aici doi, ok, le iau pe ambele la școală. Deci mâine colegilor o să avem ce mâncăm, să nu furați că vă bat. Asta da, frate, asta da, așa să te dai. La Nike. De firmă, mamă. Îi iau mâine, deci pe ăștia chiar îi iau mâine. O carte, cred. Sau... Caiet de... un caiet. Lundi... ok, asta e destul de interesant, are chestiile astea aici. Deci asta este marți.
miercuri, joi, vineri. E foarte fain pentru că din chestia asta pot să învăț și săptămânile în franceză. Samedi, sâmbătă cred, nu știu exact. Și duminică n-avem? N-avem buget. N-am avut buget și de duminică. Asta da. Arată fain. Da. Să pun telefonul așa. Asta cred că e făcută din fâș ceva. Cred că asta e din spate așa. Dar se vede prin el o leacă. E foarte fain. Da, îmi place. Okay. Și mai avem aici. Asta e pantalon, asta e de iarnă. Asta e de iarnă că e foarte gros. Și asta e frumos. Pantalon scurt. Cred că îmi vin perfect. Ok. Ce mai avem aici? Haine. Asta e de vară. Asta cred că e hanorac. Da. Cam... Nu, auzi de vară, vreau să zic de iarnă. Asta cred că e de iarnă. Adică pare gros. Hanorac mai gros. Fel de geacă ceva. Și aici o bluză. Ba nu. Era de la... Și asta ce e? Franceză. Da, și am primit și un cuțit. Glumesc, asta m-am luat ca să deschid porcăria asta. Mă rog, cam atât a fost acest episod. Eu am fost Radu. Dacă v-a plăcut, lăsați un like. Dacă nu, dați un dislike. Sunt indiferent la chestiile astea. Nu cer like-uri. Abonați-vă dacă vreți mai mult. Eu am fost Radu. Ne revedem data viitoare. La revedere!